Bun găsit, copii dragi. Am să vă citesc Cioc, cioc, cioc de Emil Gârleanu. Și păzările se înțeleg între ele. Poate nu mă veți crede, dar eu știu multe asupra lucrului ăstuia de la Gaița mea, de la Gaița mea care, fiindcă am învățat-o să vorbească omenește, mi-a descoperit câteva taine ale graiului păsăresc. Tu, de pildă, auzi ciripind o rândunică. Și crezi că i-a venit așa un gust să facă gălăgie? În vreme ce ea, de fapt, le dă sfaturi puișorilor ei. Nu ieșiți la marginea cuibului! Nu strigați că nu sunt eu cu voi! S -s -s pisica! O vralbie ciripește pe gard. Hm, ție puțină spasă. Și ei, biata, I-a sărit inimioara din loc. I-a vrut să strige uliul. În nopțile cu lună, asculți privighetoarea și te încântă. Ajungi să crească pentru tine și în gâlgâiri ploaia de mărgăritare. Nici nu bănuiești că-și plânge numai dragostea ei. Așa, mulțumită gaiței mele, am ascultat ieri o convorbire între un măcăleandru și un scatiu. Să vă spun. Cioc, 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 se aude de departe. Măcăleandrul zice. e ciocănitoarea. Ciocănitoarea? Răspunde scatiul. Ce-o fi ciocănind mereu? Caută veverița, îl lămurește măcăleandrul. Veverița de ce? O, furâți mi sunteți voi, scatie, că nu știți nimic. Nu-i cunoști povestea? Bine, hai, că ți-o spun eu. Mărturisesc că vreo câteva ciripiri nu le-am înțeles, dar le-am ținut minte. Acasă le-am spus gaiței și gaița mi l a tradus. Așa vă pot spune în tocmai după zisele măcăleandrului povestea ciocănitoare. De mult, – Mă asculți scatiule? – începe măcăleandul. – De mult tare, la început, pe când oamenii erau puțin de tot și fructele și mai puține, pe a dat, într-o bună zi, peste un pom ciudat, cu fructele rotunde, tari, dar cu miezul dulce și gustos. <gângânt> – se frate, peste alun! – i-au plăcut alunele și, vezi? ființă prevăzătoare, să nu mai pățească așa cum o pățise anul trecut, când rosese toată iarna coaja copacilor să se hrănească, ce a venit în gând? Să strângă alune. Și a umplut scorbura de cu toamnă. Tocmai se bucura că dăduse norocul peste ea, Făcea planuri mari să nu se miște toată iarna din căsuța ei, nici cu vârful boticului să nu miroase vifornița, când, într-o bună dimineață, se zgârie la un picioruș într-o coajă. Căută coaja de-a lună. De unde? Că ea nici nu se atinsise încă de merindele strânse. A căutat ea și ce să crezi? Un sfert de alune mâncate. S-a supărat veverița, dar s-a și mâniat foarte tare. S-a așezat la pândă să-l prindă pe hoț. S-a chemuit în fundul scorburii, lipită de copac și a așteptat. Ce era? Ciucănitoarea. Cum o vezi, s aici vârăte colea de, de scorbură în scorbura alune și cum e iscusită, a înțeles că în alune trebuie să fie ceva. Plisc are slavă Domnului. Cioc, cioc, cranț. Ia ca și miezul. Bun, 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 bun. Cioc, cioc, cranț. Cranț. Cioc, cranț. S-a pus pe mâncat. Din ziua aceea, venea în fiecare amiază să-și ia prânzul. În dimineața când o pândea veverița, a sosit tot așa zglobie, dar de-abia a intrat în scorbură că veverița s-a și repezit. Ciocănitoarea a vrut să fuga afară, dar veverița o prinse de coadă. doi în sus, doi în jos, lasă coada ca șopârla în laba veveriței și pe a ție drumul. Mai târziu, când i-a venit inima la loc și s-a văzut fără coadă, s-a întors la veveriță să se roage de ea. N-a mai intrat în scorbură și, smerită, a bătut cu ciocul. Cioc, cioc, cioc! Cioc, cioc, cioc! Hei, he, dar veverița își mutase culcușul. De atunci, mereu ciocănește la fiecare copac dar nici că dă de răspuns. Păi zi de atunci, întrebă scatiul, n-are ciocănitoarea coadă? Vezi bine, uite-o că vine. Mă uit și eu. O fulgerare roșie străbate luminișul. Ciocănitoarea se cațără cu ghiarele de trunchiul unui mesteacăn și îl ciocănește de jos până sus apoi trece la alt copac și la altul. Fagul sună mai tare, frasinul mai înăbușit. Un stejar găunos răsună ca un hârb și ciocănașul bate mereu, se duce, se șterge din ochii mei. De-abia se mai aude de departe. Cioc, cioc, cioc. Scatiul piuie iar. Hm, știi una, frate măcălendre, eu cred că tot ce mi-ai spus sunt numai niște vorbe. Ea ciocănește, fiindcă suge din mustul copacilor. Eu fi plăcând hrana asta. Mă, că se supără. Hm. Se cunoaște că ești o pasăre neisprăvită. S-o fi hrănind ea cu mustul copacilor. Dar ce și-o fi zis? Dacă mi-e dat să ciucănesc mereu, cel puțin să trag din asta un folos să mă hrănesc. așa e așa e sigur, încheie scatiul. Acestea le-am auzit ieri, povestite de câte o măcăleandru unui scatiu. Un lucru însă, dacă veniți careva pe la mine, să nu spuneți gaiței mele ce v-am povestit. Mă surzește cu cearta, vă rog! <hântu -i> Rămas bun, copii dragi!